Bună ziua, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit aici la Birmania, unde stăm tet-a-tet cu o personalitate existentă sau una în devenire a vieții de aici, de la noi, de la Chișinău. Astăzi avem o emisiune specială pentru că avem o personalitate străină care a reușit să se afirme aici la noi la Chișinău. Este vorba de domnul Serge Mangole, care este student anul 2 masterat la Universitatea Liberă Internațională din Moldova. De asemenea, este vicepreședintele Consiliului Studențesc pentru studenții străini din cadrul acestei universități și aceeași funcție de vicepreședinte a Consiliului Studențesc a Căminului ULIM. Serge, bună ziua și bine ai venit! Mersi, bună ziua, bine m-ați primit. Uite, în ultima vreme observ că foarte mulți, în toate sondajele, arată că studenții sau tinerii din Republica Moldova încearcă să plece de aici. Ce te determina pe tine să vii aici? Mersi pentru întrebare, frumoasă întrebare. Eu, cum știe multă lumea, după ce am terminat studii școlar, adică la mine în țară, după ce am terminat 12 clase, am hotărât... Tu ești din Congo? Da, Congo Democratic. Republica Democratică. Am hotărât să continui studii pe hotare, adică undeva în Europa. Cum știți, la noi în Africa, condiții de viață și studii nu prea, și am hotărât să vin aici și am ajuns la ULIM, Universitatea Liberă Internațională din Moldova, unde mă simt ca acasă și nu-mi pare rău că am ales această universitate. Spune-te rog, când ai auzit de Moldova? Înainte de a veni încoace sau ai învățat prin cărțile de geografie despre Moldova? Știi? Pentru că americanii, în mod normal, nu știu de Moldova. De asemenea, și eu nu știam până adică doar câteva luni înainte să vin aici, am aflat când am primit viza, am văzut Moldova și m-am uitat pe hartă să văd pe unde se află. Dar până atunci, de România, de Ucraina am mai auzit, dar de Moldova nu știam nimic. Spune-te, care a fost primul lucru care te-a impresionat aici în Moldova? Ai ajuns pe pământul moldovenesc, care a fost primul lucru care ți-a sărit în ochi, l-ai simțit? Primirea care am avut odată ajuns aici în Moldova. Am găsit oameni care știu cum să primească oameni, adică m-a primit ca unul de-a lor și n-a să uit chestia asta niciodată. În cadrul ULIM sunt studenți din mai multe țări. Cum îți este mai ușor să te încadrezi în grupul celor veniți sau te încadrezi foarte bine și în grupul celor băștinari, moldovenilor? Mai bine cu stăpâni, adică moldoveni. Eu odată când am ajuns, cum știți, la ULIM este anul obligatoriu pentru toți studenții străini care vin. Și după această perioadă trebuie să alegi sau continui în grupa engleză, unde sunt mulți studenți străini, sau grupa română sau rusă, că sunt 3 grupe. Am ales să învăț în grupa română, unde eram singur student străin în grup. Din 15 la facultate, la anul întâi când m-am transferat, eram singur student străin în grup. Bine, uite, ești anul 2 master, practic termini totul cu ULIM. Ce ai de gând să faci mai departe? Rămâi în Moldova sau pleci la tine acasă? Sincer, nu știu. Dar după ce termin, azi vreau să fac altul mai departe. Dar ai vrea să rămâi în Moldova? Aș rămân dacă îmi găsesc de lucru după specialitate. Cred că n-are rost să mă duc înapoi acasă, poate în vizită. Deci condițiile sunt mai bune în Moldova decât în afară, decât la voi. Condițiile de trai. Da, în moment de față pot să zic, da, că aici e liniște, e pace, dar la noi, în Africa, război, asta știam toată lumea în televiziune, care se omor, care... Deci că sunt războaie, bănuiesc pe 7 aprilie nu te-a speriat ce s-a întâmplat pe Piața Mare Internațională. Chiar deloc. La cât am văzut eu în viața mea război, cu ce au fost aici,
Aici a fost... Aici nu a fost nimic absolut. Ai foarte mulți prieteni, te-ai încadrat foarte bine în societate. Ce-ți place cel mai mult în Moldova? În Moldova îmi place cum obiceiul care le aveți, cum sărbătoresc. Mai ales sărbători. Da, aici e sărbătoare aproape fiecare zi. Și nu e ca la noi unde oameni afară de lucru, numai acasă, dar aici e sărbători aproape fiecare zi. Da, dar un lucru care nu-ți place în Moldova, probabil există ceva care te deranjează, ceva cu care n-ai reușit în timp de 6 ani cât ești aici să te deprinzi. Poate iarnă. Iarnă, e frig. Da, normal, dacă vin tot țară unde căldură e prea mare, centrul Africii, la Ecuator, la comparație aici când e iarnă, să mă scos. E puțin cam dificil. Da, foarte greu. Spune-mă despre ce hobby-uri ți-ai descoperit sau ce activități ți-ai descoperit aici în Moldova care la voi în țară nu erau. Asta la mine sau în general? La tine, da. Tu ce ai? De exemplu, mi-a plăcut muzică când eram în țară, dar n-am avut ocazie să cânt sau să dansez în loc public, dar de când sunt în Moldova am participat la diferite concerte organizate la ULIM, când e o sărbătoare la universitate, am cântat, am dansat. Văd că calități avem, dar trebuie să încercăm să... Mai nevoie de un manager care să te promoveze și poate să devii o vedetă. Încearcă să participi la fabrica de staruri. Acum nu-mi place să fiu vedetă, așa cum a spus dumneavoastră, dar când trebuie să fac un lucru, încerc să fac bine. Asta e principal.